Bună ziua, mă numesc Cristina Câmpeanu și vom vorbi despre concediul medical. CIM se suspendă de drept. Avem un salariat în concediu medical de 2 luni. Este internat la sanatoriu, trebuie să-i suspendăm contractul individual de muncă, aduce la sfârșitul lunii concediu medical care se plătește, iar suma se suportă din CAS, se încasează conform legii. Suspendarea CIM, contractului individual de muncă, poate interveni de drept, prin acordul părților sau prin actul unilateral al uneia dintre părți. Pe durata concediului pentru incapacitate temporară de muncă, contractul individual de muncă se suspendă de drept, conform articolului 50 din Codul Muncii. Suspendarea de drept intervine în virtutea legii, independent de voința angajatorului sau a salariatului. De aceea, în cazul incapacității temporare de muncă, angajatorul nu dispune suspendarea, ci poate cel mult să constate printr-un înscris că a intervenit o cauză de suspendare a contractului individual de muncă CIM. Codul Muncii nu cuprinde dispoziții de procedură cu privire la suspendarea contractului individual de muncă. În unele cazuri, este util ca angajatorul să emită o decizie prin care, după caz, să dispună suspendarea sau să constate existența unei cauze de suspendare. O astfel de decizie constituie temeiul înscrierilor în Registrul de Evidență a Salariaților, având în vedere faptul că, începând cu data de 1 august 2011, perioada și cauzele de suspendare a contractului individual de muncă se înscriu în acest registru. Însă, cauzele de suspendare în bază a certificatelor medicale sunt exceptate de la obligația înscrierilor în Registrul de Evidență a Salariaților. Prin urmare, o decizie prin care angajatorul constată suspendarea contractului individual de muncă nu își găsește utilitatea, incapacitatea temporară de muncă fiind dovedită cu certificatul medical eliberat de medic.